Port la gât în momentul de față un minunat colier, destul de mare, solid, masiv din toate punctele de vedere, cu ametiste. A fost o coincidență că l-am luat. A fost un moment extraordinar de frumos, de minunat din toate punctele de vedere și de asta m-am gândit să vă vorbesc un pic despre el. Și în momentul în care vorbesc despre acest moment, vorbesc despre toate acele lucruri micuțe care se întâmplă în viața noastră, care ne fac mai atenți și ne pun pe drumul pe care avem nevoie să fim pentru a trăi cât mai împliniți cu noi. Nu mai fericiți, nu mai triști, nu mai bucuroși, nu mai bogați, nu mai săraci, cât mai împliniți cu noi. Cel mai important lucru. Ce s-a întâmplat? Mergeam într-o zi și, nu știu, m-am simțit că trebuie să mă duc la stânga, la dreapta, nici nu mai știu în ce direcție mergeam în momentul respectiv. Nu asta este partea importantă. Partea importantă este că am simțit să merg în direcția respectivă. Și am ajuns undeva la o tarabă a unei tântițe, unde avea întinse tot felul de coliere, brățări, adică nu vă imaginați ceva extraordinar de scump, adică cel mai probabil ori erau aduse din alte țări, ori erau, pardon my French, furate, ori chestii de genul ăsta, știi, era o pătură întinsă cu tot felul de brizuri, de tot felul. Și în momentul în care am ajuns acolo, plouase mai devreme, și în momentul în care am ajuns acolo, de undeva de sus, de pe clădirea care era deasupra, mi-a curs ceva exact aici, în vârful capului. Am râs, am glumit, m-am uitat la colierul ăsta, simțeam cumva atracția spre el, dar mintea mea îmi spunea: Diana, ai o grămadă de chestii dintre astea acasă. Nu mai ai nevoie de altele. Pe partea cealaltă, nici inima nu m-a lăsat să plec de acolo, pentru că simțeam că am fost cumva adus acolo. M-am uitat la colierul ăsta, m-am uitat la alt colier. O întreb pe tântiță: cât e bucata? Păi erau 25, dar hai 20, hai că până la urmă ți las la 15. Zic, bine. Erau două coliere care mi-au plăcut. Și zic, și colierul de lângă cu cât îl lăsați? Păi n-am cum să las așa, tot așa la 15, la 30 amândouă. Și zic, ok, vă înțeleg, mi se pare și normal, dar în momentul de față îmi permit să-l cumpăr doar pe acesta, rămâne doar acesta. I-am dat o hârtie de 50 de lei, ceva de genul ăsta. N-am avut... da, în momentul în care i-am dat bani, iar mi-a curs apă în cap. Ok, bine. I-am dat banii, s-a dus și femeia să schimbe în altă parte, că n-avea schimbat în momentul respectiv. S-a întors înapoi, mi-a dat restul, am luat colierul de pe păturica respectivă și în momentul respectiv curge... îmi întindea banii în momentul respectiv și am luat colierul și în momentul respectiv îmi curge a treia oară apă exact în mijloc. În momentul în care femeia ia și celălalt colier, mi-l pune în mână și zice: ia-l că ți l-ai dorit foarte mult. Și atât. Unde am vrut să ajung cu povestea respectivă este că eu mi-am recunoscut semnele și înțelegeam că se întâmplă ceva acolo, nu înțelegeam exact ce se întâmplă, nici nu trebuie să înțelegem exact ce se întâmplă, nu e partea importantă. Partea foarte mișto este că și oamenii de jur împrejurul nostru simt.
și oamenii de jur împrejurul nostru înțeleg. Nu numai evenimentele, fenomenele și semnele făcute și create special pentru ei, dar înțeleg și energia unui moment magic cum a fost acela și fac tot posibilul să te ajute să ți-l îndeplinești într-un fel sau altul. Unde m-a dus mai departe acel moment este mai puțin important. Cred că povestea a spus tot. Vă pup și să fiți cu ochii în patru. Lucrurile astea se întâmplă în fiecare zi, în toate direcțiile. Lasă-ți pașii să te poarte acolo unde simți.